Hei, ce faci? Uite, îți filmez pe aici, pe la tine, să vezi ce mai e. În spatele meu e porcul. Acolo e un porc mic. Și aici este un porc foarte mare. Suntem lângă râu. Uite, o găină. Are găinile libere prin curte. Acolo în spate. Aici mai sunt câteva acrișe din astea. Da! Da, acum vin. Aici la râu la grătar. Aici are Dumitrel lemne, bicicleta, lemne mici de foc. Uite, așa să ne facem și noi. Să tai eu. Și aici lemnele. Așa. Acolo e mașina. Iar aici e cum te duci în spate, la râu. Acolo e câinele. Încă niște. Și Dumitru. Ia pisice să vezi cum mănâncă acum. Ia eu leacă. Dar ce mănâncă? I-am dat niște carne. Ia. Și aici niște pisicuțe. Niște pisicuțe drăguțe. Ce mănâncă? Foarte. Și Tina. Nimic. Aici în spate, în bucătărie. Foarte bine. Chiar bine să iasă crudă. Hei, pleacă de aici, pleacă de aici. Unde se bagă? Haide, du-te, îmi trebuie un carton. Unde a plecat un carton? Ce, mă? A venit puiul. Păi și... Nu-l lasă să mergă la... Nu, că nici din decât merge și mănâncă puiul. Șup, șup, șup. Vreau și un carton, vreau să mă Dai mă un picior, că se duce. lasă. Bea la țară. Cred că Vlad a fost la tine. Da? A trecut cu mașina încolo, cum merge. Bun, hai că îi lăsăm să se distreze cu puiul. Tot i-a furat. Păi da. Tot i-a luat. I-a luat carnea. Aici are flori drăguțe, uite așa. Niște trandafiri. Asta e căbănuța lui Dumitrel aici. Casa. Hai că te duc până la bar aici. Care numai bar, nu mai e, mai mult magazin. Magazinul.
Platon Leontina. Hai și în față un pic. Uite, ăsta e Tarhonul, nu? Da. Cred că da. Aici flori. Flori, flori, flori. Alte flori. Aici am dormit noi. Dormim. Așa. Și aici e casa nouă, cum ar veni. La care, nu știu, e gata. E cât de cât. Și aici în spate. Uite acolo piatra. Vezi? Nu prea văd dacă e focalizat sau nu dau seama. O să fac un zgomot urât acum. Da. Și hai înapoi. Aici nu știu dacă surzici. Nu, surzici, nu mă bag pe aici. Hai că luăm înapoi. Hai pe aici. Uite aici un lagan fain. Și ne-am întors. Am filmat. De acolo am început, de la porci. Ăștia tot mănâncă aici. Ai stat, da, ei pe zi. Mamaligă nu lăsa prea multe, că e aici acum. Unde-i ciorba să pun? Acolo ala jos, uite acolo. Și prin casă, pe aici. Capacul roșu. Aici unde era bucătăria, știi, acum e așa o cameră. Asta e camera aia unde dormea Tina. Care Tina s-a mutat aici, în camera aia lui Vicențiu, știi? Așa, asta e holul. Și asta e camera aia la Lucăi. De acum stăm noi. Hai înapoi. Bucătărie. Tina, ia, transmite ceva lui Gabi. E aici vreau să mănânc. Tina, Da. transmite ceva lui Gabi. Te filmez. Gabi, dragă, ce faci? Te iubim, vine la masă să mănânci ciorbă de păstă. Și mămăligă cu brânză. Auzi.